Bun, să știți că eu am făcut deja videoclipul și v-am zis că o să editez. Cum o să fac eu? Atâtea am strâns în videoclip. Da. Vă las, să vedem. Toată lumea, eu sunt Andrei și astăzi ne vom juca Brawl Stars. Bun. Hai să ne alegem caracterul. Hai să luăm pe Bo. Să-l și upgradăm. Bun. Să-l și upgradăm, așa. L-am upgradat. Acum hai să ne jucăm. Haide, bine, hai, Piper. Du-te, Piper! Haide! Nu! Ghinion. Avem, se pare. Haide să luăm alt caracter. Haideți pe Edgar. Nu m-am mai jucat de mult Brawl Stars, de asta nu mă prea mai țin minte numele la caracteri. Haide! Hai. Eu sunt rapid. Haide. Bine, haide. Hai. Hai. Bine! Am câștigat! Bun. Ok. Mai punem pauză un pic. Am revenit. Bun. Am făcut aceste gemuri. Vom face această misiune. Și stai să ne alegem caracterul cu care o să facem acea misiune. Mă gândesc. Hai să... Haide cu Piper. Bun. Și s-a băgat și update-ul. Aoleu! Haide. Bine! Și dăm play again.
Am vrut să-mi dea play again. Dacă n-am vrut să-mi dea play again, hai să facem pe duo misiune. Și ne vom da Poco. Sper că fac o alegere bună de caracter. Bun, acest videoclip va fi editat. Voi încerca să-l editez, adică aoleu, haide. Trebuie să dau damage mult. Da, bun, vin aici. Aoleu, nu. Bine. Bun. Aoleu. Să dăm play again ca să facem misiunea. Da. Bun. Nu știu ce are Barley ăla cu mine. Așa, mai ai ceva cu mine, Barley? Ultimata lui Gale. Fugi. Da. Bine, mi-am dat ultimata. Doamne, că era aproape să mor. Bun. Aoleu, Barley. Haide. Aoleu, nu. Și am câștigat. Bine. 8 minute. Filmăm videoclipul ăsta de 8 minute. Îl voi face de 13 minute. Sper că vă placă videoclipurile mele. Și să știți că o să îmi fac și să știți că am și un cont mai mic de Brawl Stars. Și o să fac și episoade cu contul mai mic. Bun. Aoleu. Minus 3 trofee, dar nu e nimica.
Noi vom încerca să facem misiuni. Sper că vă place ce videoclipuri fac, videoclipurile mele. Și vă rog foarte mult să dați și voi un like, că mă chinui. Mă chinui să învăț, să fac mai bine episoadele, să... Aoleu, nu, încă un poco. Deși am nevoie să dau damage mult, deci ar trebui să mă duc. Dacă mi se spawnea dacă mi se spawnea echiperul, da, echiperul. Hai, frate! Trebuie să spun corect. Echiperul. Cel care sunt în echipă. Da, gata. Cu cel care sunt în echipă, atunci era mai bine. Și mai avea o secundă. De ce te duci? Nu te du. Aoleu! Filmăm de 12 minute. Vom face misiunile și gata. Și după vom încheia episodul. Să știți că eu o să strângă. Eu voi strânge ca să fac box opening de asta. Și chiar vreau să fac box opening. Să văd dacă îmi pică ceva. Haide bine. Bine. Bine, dacă vrea Pem să se pună cu mine. Haide, Pem, hai. Hai să dăm. Hai, și tu, da, cold. Și tu, Pem, și tu. De ce nu? Aoleu, aproape mor. O da, Pem, vrei? Hai să o dăm. Da. Hai să câștigăm. Hai să câștigăm. Hai. Bine, hai să câștigăm. Hai. Hai, putem. Bine. De câte minute? Să vrem de câte minute? De 14. Se pare că atât va fi acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați și un like și un subscribe. Pa, pa!